Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune la nivel de potențial energia în zilele ce urmează sau atunci când accesezi tu această înregistrare. Vă mulțumesc tuturor celor care ați rămas în continuare aici în comunitate alături de mine. Vă mulțumesc tuturor celor care mi-ați lăsat mesaje în perioada în care nu am fost prezent aici pe internet. Apreciez foarte mult acest lucru. Mâine voi avea mai mult timp la dispoziție și încerc să pun cap la cap niște informații mai suculente, mai interesante așa, legate de alchimie, legate de multe lucruri care pot părea de domeniul științifico-fantastic, dar sunt reale. Să vedem ce ne poate ajuta pentru zilele ce urmează, ce mesaje importante avem. Este foarte adevărat. Să-i ajutăm pe cei care fac cât pot. Uite, au fost zile sau a fost o perioadă foarte interesantă pentru că numărul 55 te coboară de pe cruce, 11 este numărul crucii, este numărul acestui matrix mental în care trăim, pe de o parte, și numărul 7 este tot numărul acestui matrix mental în care trăim, și prin 55, care de altfel se regăsește pe spirala lui Fibonacci, ai capacitatea, de aici vine și dimensiunea a 5-a, ai capacitatea de a ajunge la 1 și la 0, 5 plus 5 egal 10, 1 și 0, este femininul și masculinul deopotrivă. Iar acest an poate produce acest lucru absolut miraculos. Pentru aceia dintre voi care ați avut dureri de cap, provocări, regrete, pesimism, este Saturn acum, ca și frecvență, pe ultima 100 de metri, în Pești. Este o energie grea, toată lumea adorme, toată lumea este obosită, tragi de tine realmente să faci lucruri și este de înțeles. Nu te stresa. Uite, chiar dacă pare că ești leneș, chiar dacă pare că nu funcționezi bine, chiar dacă simți că ceva nu funcționează în parametrii normali, dă-ți pace. Avem aici semnul taurului și tuturor le dau acest exemplu. Dacă treci cu mașina pe o stradă și vezi în drum un taur, o vacă, când se dă din drumul tău? Când vrei tu sau când vrea ea? Acceptă perioada, fă ce poți, odihnește-te, respectă-ți corpul atât cât poți pentru a depăși această situație de criză care este pe punctul de a se încheia. Aceste cărți plus energia zilei, plus percepția mea, vă spun în felul următor. Lasă trecutul în urmă. Nu mai trage bagajele grele după tine. Bagajele alea au devenit pietre. Nu mai sunt doar gânduri, nu mai sunt doar emoții. Greutățile care nu te lasă să avansezi. Am vorbit ieri despre conjuncția dintre Saturn și Neptun care poate aduce dezamăgiri. Dacă le privim așa, sunt dezamăgit, am crezut că lumea asta este ca acum 30 de ani. Greșit. Lumea este cum este, o acceptăm așa cum este și mergem mai departe conștienți de ceea ce nu vrem să mai trăim. Asta poate fi dezamăgirea, dar partea bună este că știm adevărul, că vedem autentic. Și Flamingo, care are legătură cu tribul de suflete, cu sufletele pereche, cu faptul că sufletul contează, cu lucruri care pot dăinui în timp, cu afecțiune reală, cu a ieși dintr-o etapă sau dintr-o stare de incertitudine. Momente de criză pe zona de relații, momente de criză pe zona de parteneriate în afaceri, momente de criză la locul de muncă. Pentru că toată lumea este în același borcan, cu depresie, cu tristețe, cu oboseală. Ca și tine și nu ai cum să obții un rezultat diferit în contextul în care toți facem parte din acest egregor energetic comun. Doar prin conștientizare, doar prin luminarea minții poți face lucrurile diferit. Și chiar și așa este destul de greu. Foarte interesant. În Human Design eu am profilul 5-2,
nu 2-5, 5-2, iar asta transmite la nivel energetic pentru voi aici un singur lucru. Acționează când ești căutat. Păstrează-ți energia vitală, creativă pentru lucrurile care contează, nu risipi energie degeaba, inutil, în conflicte, în situații care poate nu mai pot fi reparate sau pe care nu le poți repara acum. Fii flexibil, adaptează-te puțin, pentru că la un moment dat piesele în puzzle se așează ușor. Să vedem pe zona de relații, plan material și emoțional. Ce ne aduce această perioadă? În relații conștiente 1 la 1 de tot felul cu ceilalți, o schimbare. O schimbare care te duce către stabilitate, indiferent că ești singur, indiferent că ai o familie. Este o perioadă în care te poți îndrepta către un numitor comun, către pace, iubire, înțelegere, dar toate acestea nu vin către tine pentru că te rogi tu, vin către tine pentru că emiți tu vibrația corectă, pentru că te aliniezi tu la vibrația corectă, pentru că înțelegi tu niște lucruri, fie cobori din sacrificiu, fie devii conștient, fie evoluezi, găsești în tine capacitatea de a iubi dincolo de materie. Pentru alții dintre voi sunt vești bune din partea partenerilor voștri, se întâmplă niște lucruri pe care le-ați așteptat de mult timp, alții dintre voi puteți culege acum niște roade. Efectul unor cauze mai vechi se definește, se conturează prin stabilitate, prin prosperitate, prin abilitatea sau capacitatea de a face niște lucruri care sunt în legătură cu traiul zilnic, poate fi o promovare, poate fi un succes, ceva ce partenerului vostru de viață îi reușește la locul de muncă sau vouă. Dar aceste lucruri se declanșează prin acțiunea voastră. S-ar putea, în zilele ce urmează, ori să ai parte de surpriză, să fii șocat într-o anumită măsură, ori tu, prin ceea ce spui, prin ceea ce faci, să șochezi pe cineva, ori să găsești în tine forța, puterea să faci niște lucruri la care nici tu nu te gândeai, la care nici nu visai, pe care în mod normal nu le-ai face, iar lucrurile acelea țes o nouă realitate pentru tine. Viitorul care ne sperie nu există. Nu există încă nimic. Și ca să ajungem într-un viitor prosper, trebuie să fim nimeni și nimicul. Asta este energia feminină. Să fim nimeni și totul deodată. În filmul Urzeala tronurilor era un personaj care a reușit să învingă răufăcătorul, care avea de altfel și puteri magice, prin a fi nimeni. S-a antrenat, o fetiță, era și energie feminină, și a reușit să devină totul și nimicul deopotrivă. Nu s-a disociat de identitatea ei, ci a reușit să nu se mai identifice cu identitatea ei. Detașează-te de tot, de lucrurile materiale, de personajul tău avatar din acest matrix mental. Nu ești ceea ce vezi aici. Tu nu ești ceea ce cred alții despre tine. Tu ești suflet, ești scânteie, ești conștiință venită în acest avatar aici. Cauzele le discutăm și substratul în altă emisiune. Dar tu nu ești tot una cu ce ți se întâmplă ție. Tu manevrezi, tu manipulezi realitatea, tu țeși realitatea. Joacă jocul conștient. Rezultate bune pe zona de relații care vă duc către o stare de liniște interioară deosebită. O declarație de dragoste, o posibilitate de a vă împăca cu cineva sau câteva zile în care, cel puțin pentru
Zona relațiilor, nu te preocupi, îți păstrezi energia sau ți-o direcționezi, energia, atenția către alte lucruri care cer atenția și timpul tău acum. Este o perioadă în care poți ajunge acolo unde ai așteptat de mult timp. Este important să ai puțină răbdare, este important să planifici, pentru că ieri am avut 2 de bâte, cu calm, cu tact, realism și discernământ, pașii pe care îi faci pentru a putea construi cărămidă peste cărămidă. Sunt zile care, pentru unele relații, sunt semnificative pentru un viitor mai bun împreună. Iar pentru aceia dintre voi care nu aveți provocări în relație, sunt zile care au sens, care sunt extrem de productive pentru tine și familia ta. Pe zona planului material avem din nou un 3 de bâte, avem 4 de bâte și 3 de cupe. Ori la locul de muncă se întâmplă ceva bun, ești liniștit, te bucuri de ceva anume, un eveniment la care ori nu te așteptai, ori te așteptai, pentru că avem aici măștile acestea pe perete atârnate, sunt zile care au sens, în care poți face niște lucruri, iar satisfacția profesională și personală este pe măsură, iar în cazul în care nu aveți un loc de muncă, apar oportunități. Pentru aceia dintre voi care sunteți pensionați, încercați să vă detașați de aceste lipsuri, pentru că există aici o mână de ajutor, pentru ca voi să treceți peste această perioadă și să mergeți mai departe. Există un sens pentru care existați aici în acest moment. Uite, asul de monede. O oportunitate, un nou loc de muncă, încasați niște bani, se întâmplă ceva bun, vă cumpărați ceva frumos, ceva ce nu puteați face anterior devine concret și realizabil în viața voastră. Scăpați de o durere de cap, ieșiți dintr-un moment de criză financiară sau atenție. Sigur că există niște cicluri, sigur că există un tipar, dar este foarte multă speculă aici. Vom ajunge probabil, mai mult ca sigur de altfel, să trăim și în această epocă digitală, dar noi putem acum să facem tehnologia să lucreze pentru noi și nu împotriva noastră. Dacă înțelegem că tehnologia este inevitabilă, că această perioadă digitală și tehnologică nu poate fi evitată. Ce a început acum este ireversibil și putem face lucrurile să funcționeze pentru noi, nu împotriva noastră. Temperanța. Un eveniment extraordinar de bun în această zonă financiară sau la nivel de plan material în viața ta, în rutina ta, care îți aduce liniștea. Posibil și o sumă de bani la care nu te așteptai, sau posibil să se rezolve ceva în planul financiar după o perioadă de criză care poate însemna orice, criză unde poate ai fost înșelat, unde ai avut o decepție, o dezamăgire, unde ți-ai imaginat tu că poți câștiga ceva sau nu ți-ai făcut bine calculele anterior. Criza aceasta se sfârșește, se poate sfârși sau te poți acoperi. Ai un scut, pentru că ieri în emisiunea pentru Saturn și Neptun ne-a apărut cuvântul scut. Cu cât ești pe o vibrație mai stabilă, cu atât ești mai protejat. Sau poate poți să îți protejezi investițiile, economiile, cum știi tu mai bine, dar o poți face. Iar la nivel de plan emoțional, uite, mi-au apărut întoarse, nu le citesc întoarse, pentru că astea sunt tâmpenii inventate, dar ca idee, avem diavolul și luna întoarse, iar asul de bâte în poziție corectă. Asta înseamnă în felul următor. Perioada Capricornului s-a terminat. Ce înseamnă asta? Pluton a ieșit din Capricorn, a intrat în Vărsător. Avem eclipsă în Vărsător, lângă Pluto, în energia lui Pluton din Vărsător. Și te împuternicește. Puterea să o iei de la început. Puterea să scapi de obiceiuri nesănătoase, tipare toxice, momente de criză. Momente în care ai fost dezamăgit. Ceea ce nu-ți convine, pe scurt. La nivel medical, o eroare de sistem a fost aici. Un diagnostic pus greșit. Are legătură cu sistemul osos, are legătură cu o eroare, pentru că luna înseamnă un mister, dar
Sunt și lucruri care au legătură cu subconștientul, asta așa la nivel mai profund. Treci peste o frică, frica de criză. Găsește-ți parteneri, găsește un om de la care să înveți, găsește un prieten bun cu care să te sfătuiești, vorbește, nu sta singur pentru că nu ești copac. Până și copacii comunică între ei printr-o rețea. Ai nevoie de o rețea, înscrie-te la un curs, vorbește cu vecinii, vorbește cu cineva, sfătuiește-te cu cineva pentru a rezolva acele momente de criză. Pentru aceia dintre voi care aveți migrene, atenție că pot fi simptome venite de la ficat, simptome venite de la sinuzită, conflicte, situații care vă displac, nu-mi place cum miroase asta, nu mi-a mirosit a bine, așa se spune. Iar pentru alții dintre voi pot fi de natură oftalmologică, tensiune oculară, ceva ce are legătură cu ficatul și cu rinichii, toxine, asul de spade, revelație, epoca aerului și a focului. Fiți atenți la realitatea subtilă, fiți atenți la senzații, că simți, că ceva te-a atins, că fiți atenți la toate acele lucruri pentru că lumea este complexă. Talismanele, provocări pe zona de stomac. Deci, atenție la paraziți intestinali. Toți avem. Atenție la microbiom. Uite, poți reuși să închei un proiect, poți reuși să scapi de un stres de la locul de muncă, poți reuși să achizi niște factori, poți reuși să treci peste un stres teribil, să te bucuri în sfârșit. Atenție la dulciuri, atenție la paraziți, atenție la alimentele care vă fermentează în stomac. Auzi ceva care închide un ciclu, care te scapă de stres, se închide ceva. Chiar dacă ai făcut tu ceva rău, nu suntem sfinți, chiar dacă nu ai făcut tu ceva rău, se reglează niște conturi, se recuperează ceva, se reglează o situație. Uite, este contract încheiat. Ne-am achitat reciproc unul față de celălalt. Pot fi situații înluate ca o multitudine de situații, fiecare după cum are viața și contextul. Ce crezi aia ți se întâmplă sau atenție când mănânci, ce mănânci sau la informațiile pe care le primești, le asculți și cum și în ce fel le digeri. Se închid niște cicluri. Au legătură cu numărul 21. Ai nevoie de curaj să faci o schimbare. Ai nevoie să devii propriul tău cavaler. Saturn în berbec este cavalerul. Este MacGyver. MacGyver. Era un film. Acum 30-40 de ani, MacGyver. Să știi să faci de toate. Adică ești inteligent, te pricepi cam la toate. Poate nu ești expert în ceva anume, dar asta vine dintr-o capacitate extraordinară de a te adapta. Te iubesc. Numărul 25 și 7. Poți scăpa prin iubire, prin bunătate, cel puțin câteva zile. Nu te vede sistemul. Te lasă sistemul în pace pentru că nu te reperează. De ce? Nu te reperează nu pentru că ești special, pentru că te faci tu special prin decizii, gânduri și emoții și te ridici deasupra frecvențelor care ne țin aici blocați. Deasupra frecvențelor care ne țin aici blocați. Se repetă acest talisman, succes, bani și fericire pe care le poți avea. Ți se strânge stomacul. Nu crezi că poți avea, te îndoiești. Și credința ta se va materializa și vei primi exact ceea ce gândești. Crezi că poți? Ți se întâmplă. Fă pace cu trecutul. Nu-l repeta, înțelege niște lucruri și mergi mai departe. O bucurie extrem de mare și inițiala B. 52 este în oglindă cu 25. 25 este sacrificiul, este contractul pe care îl ai cu această lume. Iar 52 este în oglindă, ieșirea din contract, ieșirea din dezamăgire, curățarea karmei, curățarea
contractului, curățarea trecutului, curățarea percepției. Detașează-te de tot ceea ce ai crezut vreodată. Eliberarea de atașamente, de credințe, de tot ceea ce ai crezut vreodată. Numărul 2. Un parteneriat solid, un ajutor extrem de important, un sprijin. Primești un sprijin, primești ajutor pentru a realiza ceva extrem de bun. Și mai poate fi vorba despre ceva, o a doua părere, o a doua viață, o a doua șansă. Vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să fiți bine, sănătoși și iubiți, oriunde vă aflați în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!